În ultimul video pe care l-am făcut, cel cu produse drugstore de make-up, am primit foarte multe întrebări dacă voi reveni și cu o versiune pentru skincare. Așa că astăzi aici suntem, am câteva produse aici lângă mine despre care o să vă vorbesc și o să vă dau cât mai multe detalii. Sunt produse accesibile ca preț, dar produse foarte bune, foarte eficiente, așa că dacă vă interesează, rămâneți aici cu mine. Știu că poate foarte multă lume nu-și permite să investească sute de lei sau poate sute de euro în creme, seruri și produse de skincare care sunt foarte scumpe și poate că, nu știu, nici măcar n-ar funcționa pentru unii dintre voi, așa că am hotărât să vin și cu variante mai accesibile în materie de skincare, geluri de curățare, creme, soluții pentru micile imperfecțiuni pe care le avem. Așa că o să încep cu acest gel de curățare. Este un cleanser de la Elisha Koi, pe care îl găsiți pe site-ul Q Cosmetice. Acest vlog nu este sponsorizat, sunt produsele mele pe care aproape că le-am și terminat. Acesta de la Elisha Koi este terminat, deci clar mi-a plăcut foarte mult. Nu percep niciun comision din linkurile pe care le-am pus. Pur și simplu vreau să vă fac cunoștință cu produse accesibile și care mie îmi plac foarte mult. Revenind, acest produs de la Elisha Koi îl găsiți pe qcosmetice.ro. Se numește Hydro Save Plan Cleanser. Nu arată foarte bine pentru că este un produs pe care l-am folosit și refolosit. Ce face acest cleanser? După ce te demachiezi, îți mai rămân cu siguranță urmele de la machiaj. Fie că e vorba de machiajul ochilor, fie că e vorba de fond de ten. De fiecare dată aplic puțin produs. Mă rog, eu l-am terminat, după cum vedeți, voiam să vă arăt cantitatea. E practic, nu știu, cât vârful unui deget. Îl aplic pe ten, după care umezesc tenul, încerc să fac așa câteva mișcări de curățare, după care vin cu dischete demachiante pe care le-am umezit în prealabil și elimin toate imperfecțiunile. Și vă garantez că veți vedea machiaj rămas pe dischete, chiar dacă voi aveți senzația că ați îndepărtat machiajul, mereu va mai rămâne. Iar eu sunt genul de persoană care folosesc extrem de multe dischete până când sunt ferm convinsă că am eliminat tot machiajul. Iar acesta este un gel de curățare foarte bun. Mie îmi place pentru că e ok și pentru tenul meu, care este ușor sensibil și uscat. Deci nu usucă foarte tare, nici nu încarcă, nu e pe bază de ulei, nu e un gel de curățare care să fie foarte hidratant, dar nici nu usucă. Adică e recomandat din punctul meu de vedere pentru toate tipurile de ten de la Elisha Koi, Hydro Save Plan Cleanser. Dacă aveți mici imperfecțiuni ale tenului și aveți nevoie de o soluție care să usuce coșurile și care să nu fie foarte scumpă, vă recomand pe aceasta de la Sephora. Practic, este o soluție pe bază de acid salicilic care se aplică local. Unde aveți mici imperfecțiuni, luați un bețișor de urechi, eu așa îl folosesc. Aici scrie foarte clar că nu trebuie amestecată soluția. Mie nu mi-era foarte clar de ce și încă nu mi-e sincer de ce nu trebuie amestecat, dar dacă e așa, zic, înseamnă că așa facem. Practic, înfingeți bețișorul de ureche fix în zona unde este această soluție mai albicioasă și aplicați local. Acidul salicilic și în special această soluție nu se aplică pe tot tenul decât dacă tenul vostru vă permite și nu mă refer la acest produs, mă refer la acidul salicilic și atât. Acesta este un produs pe bază de acid salicilic. El poate fi aplicat doar dacă vă permite tenul, însă acest produs, așa cum se și numește, este anti-imperfections, adică practic aplicați local fix pe coșuri și o să vedeți că o să le usuce. Nu mai aplicați cremă hidratantă după, foarte important. Seara, în mod normal, sau în timpul zilei, dacă nu vă machiați și nu ieșiți din casă pentru că altfel se vor vedea niște puncte albe, înainte de somn, cu jumătate de oră ca să nu se ia pe față de pernă, vă aplicați local, după care nu mai veniți cu cremă hidratantă în acea zonă pentru că ar fi așa un efect. Pielea voastră n-ar ști ce să facă, așa că lăsați să se usuce și a doua zi veți vedea că într-o noapte, două, coșurile voastre vor fi uscate. Nu este o soluție antiacneică, adică nu aș recomanda când aveți o acnee purulentă sau probleme pentru că nu e atât de puternică, dar pentru micile imperfecțiuni funcționează foarte bine. Dacă tot am vorbit de acid salicilic și de soluții care să usuce coșurile, mai vin cu o variantă către voi. De data aceasta, acidul salicilic cu apă de chiparos și ceai verde
de la Nutri-Skin, usucă foarte bine, de asemenea tot local se aplică, eu personal nu aș îndrăzni să-l aplic pe întregul ten pentru că usucă foarte tare și nu aveți de unde să știți cum reacționează. În mod normal, acidul salicilic este foarte bun și pentru punctele negre, dar mai întâi ar trebui să-l testați. Îl aplicați local, după care vedeți dacă tenul vostru reacționează ok, după care puteți să aplicați pe zone mai mari, dar în niciun caz în zona ochilor și neapărat a doua zi trebuie purtat SPF. SPF-ul ar trebui purtat indiferent de ce produse aplicăm cu o seară în urmă, dar cu atât mai mult pentru că este fotosensibilizant și atunci vă va predispune către apariția petelor solare dacă nu vă protejați tenul. Și mai ales că acum, când soarele deja începe să aibă putere mai mare, chiar zilele trecute eram în casă, la mine e foarte luminat casa și îmi place foarte mult lucrul ăsta, dar există și partea asta mai puțin bună, faptul că razele solare ajung și e destul de mult soare la mine în cameră. Tocmai de asta sunt mereu cu SPF-ul după mine, indiferent dacă ies sau nu din casă, îl aplic dimineața după ce îmi curăț tenul. Primul lucru pe care îl fac dacă nu am de gând să mă machez imediat este să pun SPF sau să-mi fac rutina, iar la final SPF. Bun, revenind la acest brand, Nutri-Skin, eu v-am mai vorbit despre ei. În colaborare cu ei am lansat și produsul meu, iluminatorul, Illuminating Hydrating Serum, însă ei au și multe alte produse, cum ar fi acesta pe bază de acid salicilic, care vă va ajuta să diminuați din imperfecțiuni și poate și din acne. Am intrat pe Instagramul lor și am văzut câteva poze de before and after care m-au impresionat. Nu știu dacă e vorba doar de produs, dar ce pot să vă zic eu, un produs testat de mine este acesta cu acid salicilic. Chiar vi-l recomand și este la un preț foarte accesibil. Aici am 3 creme de ochi care mie îmi plac foarte mult. O să le luăm pe rând, o să le punem deoparte. Prima este cea de la Dr. Hedison, Peptide 7 Real Eye Balm. Și chiar este un eye balm, îmi place foarte mult textura, o să o și desfac. Mie personal îmi place foarte mult genul ăsta de cremă care se simte așa foarte, foarte hidratantă, iar eu personal în zona ochilor, cred că toată lumea are nevoie de fapt de hidratare, dar eu insist foarte mult pe această zonă și se simte foarte, foarte bine, iar peptidele sunt un ingredient foarte bun anti-aging, dar poate fi folosit și de, nu știu, tinere, adolescente, adică nu e nicio problemă, nu este un ingredient foarte puternic. Dr. Hedison este un brand corean, îl găsiți în România pe skinsin.ro. Oricum urmează să vă las link, mai multe din ce v-am arătat sunt branduri coreene și Elisha Koi, deci știți foarte bine că eu sunt fană branduri coreene și din câte știu nu este la un preț foarte, foarte mare. Are 30 de ml, adică de obicei știți cremele de ochi sunt destul de micuțe, cum ar fi, de exemplu, cea de la RNV, care e foarte mică. Aceasta, credeți-mă, vă ține un an de zile, poate și mai mult. Overall, îmi place super mult textura, îmi place foarte mult cum se simte și cum îmi hidratează zona aceasta a ochilor. Mie îmi place să o folosesc și ca mască, adică pun o textură mai groasă, o cantitate un pic mai mare și mereu aplic cu vreo o oră înainte de somn ca să nu lăsăm tot produsul pe pernă, pentru că nu vrem să se întâmple asta, nu? Dacă tot vorbeam de aceasta, de la RNV, RNV este unul din brandurile mele coreene preferate, la un preț accesibil, și crema de față pe care eu nu o mai am, din păcate, acea galbenă cu ceramide, o să vă pun o poză cu ea să o vedeți, este extrem de bună pentru un ten iritat, pentru un ten sensibil, pentru un ten care are nevoie de hidratare, de reparare, e extrem de bună, una din cele mai bune creme pe care le-am avut vreodată, credeți-mă. Așa că nu pot să nu fiu curioasă și interesată și de alte creme de la RNV, pentru că mi-am dat seama că e un brand foarte bun. Corean, de asemenea, îl găsiți pe 24beauty.ro. Aceasta este o cremă Eye Contour Cream Hydro Active Care for Restoring Youth. Așa se numește. O să vă și arăt textura. E mai light decât cea de la Dr. Hedison, însă așa arată. Este de asemenea o variantă foarte, foarte bună, de asemenea accesibilă și ca preț. Nicio problemă, hidratăm mâinile astăzi.
Și mergând mai departe, Miracle Age de la Thank You Farmer, probabil că ați mai auzit de ea, este extrem de cunoscută. Din nou, Thank You Farmer, un brand corean. Practic aici suntem în perioada asta pe branduri coreene big time. O găsiți pe Be Well Store, este una din cele mai bune creme de pe care eu le-am încercat personal. După cum se și vede, este aproape terminată. Am mai vorbit și în alte videouri despre ea. Textură, hidratare, este, v-am zis, una din cremele mele preferate de ochi. De asemenea, ca și cantitate, are 20 de grame, deci vă ține, pe mine personal m-a ținut în jur de 6 luni, folosind-o aproape în permanență. M-am îndrăgostit de ea, mi-a plăcut tare, tare mult. Este una dintre cele mai cunoscute produse și creme de la Thank You Farmer, dar pe bună dreptate. This one, Miracle Age, trebuie neapărat să o încercați. Acum vin către voi cu o recomandare de cremă de față. Hello Body este un brand despre care probabil m-ați mai auzit vorbind fie pe Instagram, fie pe YouTube. Este un brand care mie îmi place tare mult, este un brand cu un raport calitate-preț foarte, foarte bun. Ei au foarte multe oferte, foarte multe perioade în care au reduceri foarte mari, așa că vă recomand să intrați pe paginile lor să vedeți când au oferte, pentru că au în permanență. Aloe Night este una din cremele mele preferate de la ei. Eu o folosesc și ziua și noaptea, adică nu țin neapărat cont de faptul că ei o recomandă să fie folosită noaptea. Este o cremă care hidratează foarte bine. Aloe este gama mea preferată de la ei. Ei mai au mai multe game și pentru ten acneic, gama Rose, și pentru ten sensibil, gama Cara. Și nu mai știu care mai era, dar preferata mea este gama Aloe. Așa arată și crema. Are o textură foarte hidratantă, îmi place foarte, foarte mult. Hidratează super bine tenul, e făcută din ingrediente cât se poate de clean. Hello Body este chiar un brand care e foarte atent la ingredientele pe care le folosește, iar pentru mine, probabil dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că asta este foarte important. Deci chiar vă recomand și v-am zis, dacă vă luați seturi de la ei, veți găsi niște reduceri foarte mari. Așa că, mă rog, dacă vreți puteți să intrați pe conturile lor. Și ca să continuăm în aceeași notă tot cu Hello Body, din aceeași gamă, v-am zis că Aloe e preferata mea, este această mască, Aloe Sleep Hydrating Overnight Face Mask. Practic, această mască o puneți pe ten înainte de a vă pune la somn. Eu nu mai pun nimic după, evident, sau eventual poate fi ultimul pas. Vă curățați tenul foarte, îl demachiați, îl curățați, eventual puneți un toner, puneți un ser, după care veniți cu această mască, deci textura ei, uitați cum este. Efectiv, Doamne, se simte atât de bine și vă veți trezi a doua zi. Nu o să zic acum, vai, cu un ten de bebeluș, pentru că nu există asta, dar tenul vostru va fi mult mai hidratat și o să vedeți că e chiar o diferență foarte mare. Ce e fain e că nu se... adică ea se comportă practic ca un fel de cremă, doar că este mult mai hidratantă, adică nu o să se ia pe pernă. E foarte important să o puneți și să așteptați puțin să își facă efectul și să intre în ten. Peste noapte o să vă hidrateze foarte fain tenul. Încercați acest produs pentru că vă zic, o să mulțumiți după. Ultimele două produse sunt creme cu factor de protecție solară. Crema pe care eu o folosesc în această perioadă este cea de la Garnier cu SPF 50, care este pe bază de acid hialuronic, este și foarte hidratantă. E practic ultimul pas în rutina de skincare de zi. SPF-ul trebuie să fie ultimul pas. Eu folosesc, v-am zis, această cremă. Mie îmi plac cremele care au o textură destul de lejeră. Aceasta nu are o textură foarte lejeră, spre deosebire de alte creme cu SPF pe care eu le-am mai încercat. E foarte greu pentru o cremă cu SPF să fie light. Însă, mie îmi place că, deși este albicioasă, așa cum sunt majoritatea cremelor cu SPF, ea este foarte hidratantă și în momentul în care o aplicăm pe ten, după ce, o să vă și arăt pe mână, că nu o să mai fie albă, adică după ce masăm foarte bine crema pe ten, nu se mai vede absolut deloc alb, ceea ce este super, pentru că am mai testat creme cu SPF și toate lăsau așa o mască albicioasă care se vede foarte urât. Nu este comedogenică, cel puțin pentru mine, deși este destul de grasă, hidratează foarte bine și, sincer, dacă aveți un fond de ten care usucă tenul, iar voi aveți nevoie de hidratare, merge super bine și ca bază de fond de ten. Deci vă recomand din tot sufletul. Eu de când am descoperit-o, doar pe asta o folosesc. Am mai avut și crema de la Frezi Derm, care
Este like cel mai tare lucru să fie o cremă cu SPF 50 și să aibă acea textură despre care v-am mai vorbit în alte videouri. Însă, de când o am pe asta, îmi place foarte mult și chiar, nu știu, și ambalajul este eco și reciclabil, iar asta este un plus din partea mea. Felicitări, Garnier! Ultimul produs este de la ACM, se numește Depi White, are factor de protecție 50 și este recomandat persoanelor care au un ten cu tendință de hiperpigmentare. Adică dacă aveți pete solare sau aveți un ten care e predispus la pete solare, adică un ten foarte deschis la culoare, dacă aveți fototipul 1 și 2 mai ales, dar nu neapărat. Deci dacă ați avut probleme în trecut cu petele solare, este o variantă foarte bună pentru că, în primul rând, protejează foarte bine și, în al doilea rând, previne apariția petelor hiperpigmentare, așa cum face practic orice altă cremă, dar aceasta este special pentru asta și dacă, nu știu, în timpul sarcinii ați făcut pete hiperpigmentare, aceasta este o cremă foarte bună pe care chiar vă recomand, Depi White de la ACM. E un picuț față de cea de la Garnier, se vede o peliculă albă, știți că vă spuneam de acea peliculă albă, dar nu e o textură foarte incomodă, adică chiar nu face acele frecățele care se văd așa foarte urât pe ten, ceea ce este super bine pentru că am mai avut experiențe cu creme cu factor de protecție și s-a văzut foarte urât. Însă este o cremă pe care chiar vă recomand, mai ales, v-am zis, dacă vă confruntați cu această problemă a petelor hiperpigmentare cu care destul de multă lume se confruntă și în timpul sarcinii și din cauza faptul că uneori stăm la soare fără protecție, așa că mare grijă. Urmează sezonul cald, sezonul în care tenul nostru și corpul nostru sunt atacate, să zic așa, de razele solare, așa că trebuie să fim foarte atente, trebuie să ne protejăm atât pe ten cât și pe corp, neapărat, și să încercăm să avem o piele cât mai frumoasă și cât mai sănătoasă. Bun, cam despre asta a fost astăzi. Sper că v-au fost de folos informațiile. Vă voi lăsa linkurile în descriere, cum fac de fiecare dată, mereu primesc comentarii. De unde pot să iau acea cremă? Linkul este în descriere. Dacă mai aveți alte sugestii, alte subiecte despre care vreți să vorbim, eu sunt deschisă. Aștept comentariile voastre. Dacă încercați produsele, let me know. Vă pup, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne vedem data viitoare.